astăzi la a 20-a conferință științifică internațională a Universității Bogdan Vodă, să fim împreună în acest regal de personalități ale lumii academice pentru a dezbate dimineață, acum, în plen, aspecte care vizează lumea în care trăim. Nu este doar o sintagmă, nu este vorba doar de una dintre tranzițiile din zilele noastre, verde sau tranziția digitală sau o perioadă care încă suntem marcați de după pandemia de acum 2 ani, care a instalat o puternică depresie socială în mai toate comunitățile și țările. Nu este doar atât. Este vorba de mult mai mult de o lume în care provocările care parcă vin din viitor clatină, zguduie lumea noastră. O lume care până mai ieri însemna o Uniune Europeană care primea Premiul Nobel pentru pace, dar care astăzi, înăuntru ei, are un război teribil. O lume care, pe fiecare meridian al globului, înseamnă instabilitate, înseamnă violență, înseamnă, dacă vreți, extrem de multe aspecte care seamănă cu plăcile tectonice care se mișcă. Și mă gândesc la celebra propoziție de a impune spre libertate, să ne așeze, dacă se poate, această lume care se grăbește, uneori aș spune parcă spre nicăieri. Este 30 de ani, această universitate, Bogdan Vodă, după numele unui descălecător de țară, aici în Transilvania, și-a făcut un rost academic, un rost intelectual. Și mă uit în această sală la cadrele didactice, pentru care am un respect deosebit și poate le cer un pic mai mult. Mai mult respect pentru fiecare dintre ei, pentru instituție. Acesta este, dacă vreți, mesajul de astăzi în lumea în care trăim, pe care universitatea noastră, prin vocea rectorului, profesorul Jarada, o va deschide în câteva minute. Îl rog, cu tot respectul, pe rectorul Jarada să deschidă oficial lucrările sesiunii științifice internaționale de la Universitatea Bogdan Vodă. Domnule rector, poftiți! De cultură, de învățământ în această sală, mă copleșește emoție. Stimate domnul președinte al Academiei Române, domnul profesor Andrei Pop, stimate domnul academician Andrei Pop, stimate domnul profesor Victor Cican, stimate domnul profesor Răzvan Nistor, stimată doamnă profesor Luisa Mihaela, vă mulțumesc în primul rând că ați făcut timp să ne onorați cu prezența și să ne fiți alături în ziua de sărbătoare a Universității Bogdan Vodă. Eu cunosc că domnul prorector, comentarea lui, mi-a furat o grămadă de idei, dar astăzi vreau să încep și eu cu lumea în care trăim, pandemie care a fost, cu coronavirus, ne-a afectat pe toate capitolele și categoriile acestei noastre sociale. Începând de la îndepărtare, întunecarea a creierului și așa mai departe, degradarea vieții noastre sociale. În cadrul universității a fost o întrerupere destul de mult, de aproape 10 ani, nu mai a avut o conferință internațională, aproape în 2013, dacă nu mai a fost ultimul. Eu mulțumesc domnului prorector, domnul profesor Nicolae Paul și echipa în care a lucrat și a făcut posibilă realizarea acestei conferințe de ziua de astăzi. La drept, domeniul drept, în care suntem în era a securității cibernetice, având
realizare de la nivel legislativ și aici ar fi foarte bine să din cadrul facultății de drept să avem o instituție care să putem aduce ceva nou, să putem crea, să fim oameni capabili de a crea legislație în care să se moreze și care are nevoie, la fel în care să menținerea unui corp sănătos și capabil de efort. La fel în egală măsură care prinde și partea legislativă, partea sportivă și partea economică, este așa etică, să zic, care în ce mai mult se vorbește despre ea în viața noastră de zi cu zi. În ce merge la partea politică, în ce merge la partea de sport, etica, da, pentru că se duce ca RP-ului, în toate aceste lucruri. Va onora comisiile noastre științifice de drept la sediul Universității. Liviu Pop. Liviu Pop, academicianul Liviu Pop, este una dintre personalitățile fără de care, în mediul universitar, dreptul ar... Domnule academician Liviu Pop, sunteți alături de un alt academician, de președintele Academiei noastre, Academiei Române. Și neamă. Neamă. Dacă ne uităm în CV-ul profesorului Ioan Aurel Pop, ar trebui să renunțăm la conferința de astăzi. Un intelectual excepțional, unul dintre liderii elitei istoricilor și oamenilor de cultură din această țară și nu numai. Instituție care se numește Academia Română și să ne ajute să înțelegem mai bine lumea în care trăim. Respectul nostru, domnule academician, domnule președinte, domnule academician Liviu Pop, pentru că nu pot să cer mai mult unei deschideri de conferințe internațională decât să ai doi membri ai Academiei Române. Le mulțumesc și îl invit pe profesorul, academicianul, președintele Ioan Aurel Pop să ia cuvântul. Domnule rector, domnule director al acestei instituții, care ne găzduiți, doamnelor și domnilor profesori, colegi, distinși oaspeți, sunt aici pentru că, în ciuda calităților mele de om al instituțiilor de stat, susțin cu toată tăria instituțiile de învățământ alternative, private. Mie mi se pare normal ca într-o democrație să existe toate și cu toate că în Europa învățământul privat superior n-a avut cel mai mare succes, cum s-a întâmplat în Statele Unite, cred sincer că o alternativă de acest fel ne ajută să ne mai uităm la noi înșine și să ne întărim calitatea. Fac o pledoarie pentru academism și pentru academie și vă reamintesc că într-o anumită perioadă și astăzi, de fapt, și universitățile se chemau academii. Când s-a întemeiat universitatea noastră ca un colegiu major iezuit, Colegium Marius, în 1581, în actul de înființare dat la Vilnius de către Bator Istvan, Vilnius făcea parte din regatul Poloniei, Lituaniei atunci. Scrie că va funcționa aidoma academiilor europene din Italia, Franța, Germania și Spania. Repet, Italia, Franța, Germania și Spania. Și va acorda toate cele trei grade academice consacrate, bacalaureul, doctor
și magister. Dar scrie precum Academie. Distinși ascultători, Paul Valéry, membru al Academiei franceze, cât a trăit, a apucat să fie membru timp de 2 decenii, din 1925 până în 1945, și care nu era prea darnic în apreciere. Paul Valéry avea să scrie cândva, citez, într-o lume instabilă, în care puterea politică este subjugată absurdului și contingentului și angajată într-o luptă perpetuă pentru existență, o rezistență în fața grabei, a confuziei, a versatilității, a pasiunilor reale sau simulate e indispensabilă. Ne gândim la o insulă în care s-ar conserva cel mai bine cultura umană. Nu depinde decât de noi să aducem această magistratură, să aducem spre această magistratură ideală Academia franceză. Am încheiat citatul. Cu alte cuvinte, veriparetiza cu discipolii, cum avea să spună deci Aristotel, și să scrie. Această Academie a existat, atenție, Academia mică, 9 secole și a dat naștere unei extraordinare emulații de idei. Academiile au fost reluate în Europa, cel puțin ca nume, cam la finele veacului mediu și la începutul epocii moderne, în timpul renașterii târzii. Centre de consacrare a valorilor intelectuale supreme, tot Academia franceză. În alte instituții de cercetare de nivel înalt, aici modelul de la Berlin, Academia din Berlin, care se cheamă Astronomie, unde a intrat în 1714 Dimitrie Cartesiu și de unde i s-a comandat să scrie Descriptio Moldavie. În cadrul unei mișcări de idei numite nemțește Landeskunde, cunoașterea țărilor, să zicem, a provinciilor, a tradițiilor. Și Cantemir a fost cel mai nimerit să facă acest lucru pentru țara lui. Și, cum mai spuneam, Academiile au fost și școli înalte, școli superioare. Numai că astăzi, pentru publicul larg și neinstruit, Academiile sunt orice. De la academii sportive până la academii de frumusețe. Eu dacă mă duc în gara de nord și spun unui taximetrist să mă ducă la Academie, mă duce la Academia de Poliție. Și sunt intelectuali care mă întreabă, dar Academia de Poliție face parte din Academia Română. Academia Română, deci Academia Română, în calitatea ei de cel mai înalt fost științific și cultural al României, care reunește personalitățile de prim rang din țară și străinătate, din toate domeniile creației intelectuale, are prin lege și vocație menirea de instituție publică, așa e declarată prin lege, unde apare în smerite haine mohorâte vlădica, pregătitor, știți că toate bisericile, așa. Cerem acest loc din stânga pentru cărturarul român, propovăduitor reobosit de-a lungul secolelor al unității naționale. Academia Română, deci, întruchipează prototipul cărturarului român elogiat de Iorga și se află între cele câteva instituții de căpătâi care au pritorit România și care pot purta numele de fundațiune sfântă. Mai sat. Nu vă spun toată istoria Academiei, am vrut să vă povestesc și de anul 1948, când au fost dați afară din Academie 114 membri, dintre care 39 au fost băgați în închisor, 9 au murit în închisor, între ei Gheorghe Tit Brătianu, poate cel mai mare istoric medievist român din toate timpurile, și, de exemplu, marele om politic Iuliu.
Ei au murit dintre cei 9 constructori. Dar Academia, ca și pasărea Phoenix, a renăscut din propria cenușă și nu s-a constituat. Eu sunt membru al științelor povestitoare, dar nu mă dau alături să le laud pe cele care fac într-adevăr și prestigiu și sunt și necesare vieții umane. De aceea cred că orice conducere a Academiei trebuie să pornească în administrarea treburilor curente și în implantarea politicii generale de la această premisă, că predomină azi științele exacte. Tocmai, ca în orice domeniu omenesc, există și în aceste forme noi de cunoaștere și de funcționare a societății o mare primejdie. Aceea transformării sofisticatelor tehnologii din metode superioare și eficiente aflate în serviciul omului și umanității în scopuri în sine. Iar această tendință, pusă deja în practică, din păcate, de către anumite instituții, forțe, persoane, influente, își produce roade nedorite care alterează profund esența umane și îi transformă pe unii tineri, ca să fim blânzi, în analfabeti funcționali. Explaining to my colleagues in Polari, I have also another engagement because in that, well, just to take 1 hour, an hour and a half, I must be at the Italian Foreign Ministry because we say of the body of the Euro-European and some examples the 1980s where the so-called small European, small Asian powers, such as, for example, Taiwan or South Korea, and Thailand, and Hong Kong, countries which not as a serious the idea, opinions, position of the European citizen and European history to reach the European leaders must think what they want to do for the future of the European Union. And I thank you very much for your attention, and so sorry Mr. Robert to leave you with maybe thank you very much for inviting me and for giving me the opportunity to take part in this important program. Thank you. Thank you so much, Professor Antonio Barsori, for this really very interesting intervention. And why not see you in December in Munich with our session, the liaison group of historians by the European Commission, where will be a discussion about this new beginning and the support of the Bogdan Bodă University about a new conference next year, why not? Discussion about a new partnership, and see you next year in Cluj. Thank you so much, Antonio. Dragi prieteni, mulțumindu-le acestor mari personalități din țară și străinătate, vă rog să acceptați o scurtă pauză, un coffee break de 15 minute. Pe lista scurtă propusă de președintele Biden pentru consilier NATO pentru frontul estic. A trebuit, după 2 ani de doctorat la Cluj, să plece în toamnă la Bruxelles, fiind solicitat pentru un consilierat, practic, fiind șeful de cabinet al trupelor americane, generalului care conduce din partea Statelor Unite la NATO, la Bruxelles, această teribilă alianță care ne protejează, care ne dă mai multă siguranță într-o perioadă în care în Europa avem din nou, cine ar fi crezut acum câțiva ani,
un război teribil. Aștept cu foarte mult interes cele câteva minute pe care Curtis ni le va prezenta aici și vreau să mai deconspir un mic amănunt. A avut în aceste zile o dramă familială, moartea tatălui drag, pentru care i-am adresat condoleanțe, pentru că altfel Curtis ar fi fost prezent alături de noi astăzi aici. Chiar dacă este o vreme teribilă în Statele Unite, chiar dacă este alertă de tornade, Curtis a vrut să fie prezent online, în limba română, pentru a ne prezenta în câteva minute opinia lui, perspectiva lui, analiza lui asupra Mării Negre și zonei de răsărit a NATO. Îți mulțumesc foarte mult, Curtis, pentru efortul tău. Te aștept în Europa, te aștept la Cluj și sunt convins că vei avea ocazia, în fața colegilor mei de la universitate, să ții o conferință în domeniul tău care este extrem de competent asumat, iată, de această tânără generație. Take the floor. Romanian language, please. All right, mulțumesc frumos, profesor Paul, pentru introducere și da, eu aștept mult nerăbdare să mă duc în România și în Cluj din nou și clar aș dori să pot să fiu acolo acum, dar din păcate nu pot. Programul este destul de complicat pentru acest subiect al apărării aeriene și antirachetă. În engleză, de obicei, vorbesc liber cu o asemenea prezentare, dar într-o limbă atât de complicată ca română, îmi va fi mai ușor să citesc puțin mai mult decât de obicei. Voi începe prin a menționa că partea mea preferată din fiecare zi la NATO, totdeauna este când într-un comitet să vorbesc cu colegii mei în limba română, colegii mei din România, pentru puțin înainte să începem the meetings. Tornadele sunt una dintre lucrurile vieții în centrul Statelor Unite în timpul primăverii. Și nucleare la NATO și înainte de acest rol am pilotat bombardiere de tip stealth, vectori, dar în adevăratul cu siguranță postul meu cel mai preferat și valoros și experiența cel mai preferată a fost când a fost student la doctorat în Cluj, sub îndrumare respectului profesorul Paul. Titlul conferinței, Lumea în care trăim, captează perfect agenda noastră. Această temă ne invită să reflectăm asupra realității noastre actuale, a progreselor pe care le-am făcut și a provocărilor pe care le confruntăm. Este incredibil de relevant pentru înțelegerea schimbărilor profunde în războiul modern și pentru dezvoltarea politicilor adecvate tipurilor noastre. NATO dedicăm mult timp semnificativ studierii și analizei schimbărilor în strategiile și tehnologiile militare, în special cele rezultate din războiul din Ucraina. Cele mai substanțiale schimbări au avut loc în domeniul aerian, deci eu am fost foarte ocupat în acest an. Sunt nerăbdător să împărțesc perspectivele despre cum s-a evoluat războiul în ultimii ani. Ca în toate conflictele, războiul din Ucraina a accelerat dezvoltarea tehnologică, redefinind câmpul de luptă și abordarea noastră față de conflict. Astăzi voi explora cum aceste progrese modelează conflictul actual din Europa și viitorul războiului, implicațiile lor pentru securitatea globală și ce înseamnă aceasta pentru lumea în care trăim astăzi și mâine. Înțelegerea acestor schimbări este crucială în
doar pentru cei din sectorul lucrării la noi, la NATO, ci și pentru toți cei care fac parte de comunitatea noastră globală interconectată. Domeniul aerian este cheia războiului actual. Orice război viitor va începe în aer și va putea câștiga doar cu superioritatea aeriană. Și asta e foarte important să recunoaștem și să ținem în mintea noastră. Desigur, un război viitor va începe în aer. Un eveniment NATO recent în Londra privind apărarea integrată aeriană și antirachetă, IAMD sau IAMD, a subliniat importanța și critica. A fost cel mai mare eveniment de acest fel, iar o concluzie principală a fost recunoașterea că fiecare țară NATO este o națiune de front. Tare cu IAMD. Aceasta ne oferă o idee despre ce s-ar putea discuta la summitul NATO din această vară din Washington. IAMD este esențial pentru securitatea și descurajarea viitoare. Este un punct focal al NATO. Apărarea aeriană a fost și continuă să fie crucială în salvarea Ucrainei. Pentru a sublinia asta, importanța domeniului aerian, voi da un exemplu dintr-o întâlnire recent cu Mircea Doană, pe care am avut-o, și în care el a spus ceea ce au oferit națiunile NATO Ucrainei pentru apărare aeriană le-a permis să rămână în luptă. A prevenit literalmente înfrângerea lor timpurie. Fără o apărare aeriană și antirachetă integrată, situația în Ucraina ar fi fost disperată și ar fi fost învins rapid. Deci, astăzi voi acoperi ce înseamnă, ce este IAMD, ce s-a schimbat în domeniul aerian ca rezultat al conflictului din Ucraina și ce tehnologii emergente vedem, de ce sunt importante aceste schimbări. IAMD implică senzorii, acestea poate fi radare, senzorii acustice, senzorii IR, infrared, traiectorii, rachete, comandă și control, și apărării orizontale și verticale stratificate, menite să prevină atacurile aeriene asupra infrastructurii critice de la rachete de croazieră, rachete balistice, drone și aeronave convenționale. Integrarea este cheia. Sistemul trebuie să comunice, iar activele naționale trebuie să fie interoperabile pentru a transfera urmării. Această interoperabilitate este necesară în cadrul unei structuri de comandă națională, dar și în structurile de comandă de NATO. De exemplu, Bulgaria trebuie să poată transfera urmării aeriene pentru România și invers, fără o grupe în urmărire. Situația geopolitică curentă a arătat de cea mai multă armată SUA în ultimii 80 de ani și forțe europene similare de reduse. Și asta este ceva important să recunoaștem. Avem forțe mult mai mici decât am avut în timpul războiului rece. Această situație este mai periculoasă acum decât un scenariu de război rece 2.0. Spun mereu că nu suntem într-o situație de un război rece 2.0. E mult mai periculos acum. Ne confruntăm cu un ax de amenințării de la mai mulți actori răi, inclusiv nu unul, ci doi putere nucleare, care sunt peer sau near peer. China și Rusia. Proliferarea tehnologiei, în special ascensiunea dronelor, a avut un impact semnificativ asupra câmpului de luptă. Un exemplu, de când China și-a fondat forța spațială în 2015, a existat o creștere de 550
pe pornită. Am fost recent clasificată faptul întrebările. Dacă aveți întrebări, vă mulțumesc. Eu sunt foarte, foarte mândru, trebuie să spun. Am un doctorat cu totul și cu totul excepțional, că așteptăm în țară împreună cu familia și, sigur, vom organiza, îți promit, o conferință la universitatea noastră, la care să ne prezinți ferar cercetările tale pe zona Mării Negre, pentru că este printre puținii specialiști în geopolitică la Marea Neagră. Mulțumim foarte mult, Curtis, și ai grijă de Monica, bine? Plăcerea mea este mea să fiu aici. Mulțumesc frumos! Bine, bine! Vreau să mă scuzați că am făcut aceste lucruri, nu sunt un bun exemplu pentru studenți și nu sunt foarte priceput la noile device-uri. Norocul social în care se pricepe. Eu am acceptat onorat, fiind invitația domnului rector Nicolae Pălu și domnului rector, desigur, de la Bogdan Vodă, de a încerca o mică reflexie, dar nu aș vrea să fie nici plicticoasă, nici banală, adică vreau imposibil. O mică reflexie despre lumea de azi, care mi s-a părut că poate fi interogată din mai multe perspective. Fiind ca formație istoric, când am ales meseria de istoric, fiindcă era totul despre a scrie proză. Doar că era o proză non-ficțională. Istoria, după cum știți, se bazează pe documente, pe fapte mărturisite și pe ce descoperiri se mai fac, arheologic sau admite. Și atunci, sigur că am ajuns să vă întreb până la urmă ce anume numim lumea de azi. Mi-am dat seama că e un lucru foarte aproximativ. Dacă ne luăm după veteranii pe care am văzut zilele trecute și pe Facebook, fotografiați, dar și la televiziune, veteranii celui de-al doilea război mondial, care încă mai trăiesc, atunci am putea spune că lumea de azi, adică cea pe care o putem mărturisi, fără a recurge la cărți, fără a recurge la filme vechi, la înregistrări audio interbelice, să zicem, la altceva, merge aproape cu 100 de ani, dacă nu cu 100 și ceva de ani în urmă. Dacă mă gândesc la cei care se nasc chiar în zilele astea și care, probabil nu toți, dar mulți dintre ei, și datorită descoperirilor din medicină și altui mod de viață, vor trăi câte 100 de ani, putem spune că lumea de azi se tinde peste încă 100 de ani. Mulți dintre noi nu vom apuca în ultimul ei segment, dar până atunci mai putem mărturisi despre câteva zeci de ani. Eu deja, în timp am acumulat, ca și dumneavoastră, o experiență de câteva decenii, despre care pot vorbi cu luciditate, pentru că mi-amintesc foarte bine faptele din adolescența mea, din tinerețea mea, unele din copilărie și, desigur, celelalte care au venit așa cu mare avânt. Lumea de azi ar fi, cred, deci, din punctul acesta de vedere al orizontului temporal, o lume destul de expandată. Dar vreau să menționez ceva. Lumea de astăzi este o lume provizorie, ca și toate lumile care au precedat-o, ca și cele despre care nici nu ne mai amintim, cele din neolitic. Cercăm să le descifrăm acum, citind în pietre, cum zicea Mircea Eliade. Fiecare lume are autonomia ei, deși există prin viețile celor care se supraviețuiesc și se transferă în lumea următoare, numeroase puncte de translație. Noroc avem, repet, mărturiile care sunt formalizate, cum sunt documentele de cancelarie, actele administrative, juridice și de tot felul, și avem și mărturiile subiective care sunt foarte importante, pentru că în acte nu afli cum a fost, eu știu, parfumul unui mare ospăț al lui Ștefan cel Mare. Ce se mânca acolo când frigeau de vecii și cum erau minuiți boierii cu butii de minișor și așa mai departe. Asta nu le mai află. Lumea de azi este pentru absolut fiecare dintre noi un amestec, o înmălmășare enormă de evenimente, de figuri ilustre sau mai puțin ilustre, de pisărogeală, de lucruri relevante, de rutină, de peisaje, fără îndoială. Mulți dintre noi admirăm călătorii și încercăm să imităm, să fim noi și călători, ori pe o rază națională, ori chiar mai departe. Mi-amintesc că până în 89 nu am reușit, nici nu mi-am propus prea tare, știți că nu voi reuși, să ies din țară, iar pe urmă șocul Occidentului, știți unde l-am avut?
în orașul Giulă, în granițe, pe Findare de An. Am trecut acolo și, dintr-o dată, privirile mele s-au îmbroctit de un chioșc de ziare, care nu au arătat deloc ca și chioșcurile noastre. Era plin cu reviste glossy, cu tot felul de suplimente. Ulterior mai avut și noi. Mai întâi, dacă vă amintiți, suplimentele începutului de anul 90 erau cu săpunul duru și cu tot felul de fleacuri de genul ăsta, cu plase, decorate, nu știu ce. Cam bancul cu procurorul, care procurorul, într-un sens peorativ, vă amintiți bancul ăla, când unul iese disperat dimineața din casă, din loc, și se oprește după 5 pași, se uită la plasa lui loc și se treabă, zice, băi, eu acum merg la cumpărături sau vin de la cumpărături? Nu mai știa, era într-o confuzie generală. Asta e, cred că actualitatea acestei lucruri o dă o anume continuitate istorică. Faptul că vorbim și despre un trecut, vorbim despre trecutul trăit, în general, eventual invocăm ce ne-au spus bunicii, părinții și chiar cei mai fericiți dintre noi și-au prins și străbunicii, ce au zis și străbunicii despre lume. Aș zice că lumea de azi zicea cu amintiri verificate și cu mărturia trăitului pe care o aduce. 60 de mii de fiecare dintre noi cât s-a născut și ce-a primit. Dar, în orice caz, în anii 70 am primit primul casetofon. Ascultam muzică pe casete. 60 de minute de 90 de minute. În anii 80 a început moda videourilor, dacă vă amintiți, toată România, tot Clujul era cu videouri. Am văzut niște filme extraordinare la clubul Ioja Apelat, cum mi s-a spus o vreme, cum Judean Căinel, clubul Iunoc, să ziceți cum vreți, tot acolo, nu? La conventul nobiliar de Odinioară. Am văzut și la teatrul Păpuș Cuc, Gandhi, Abiliciu, Attenborough, vedeai filme și cu bătăi, dar și filme foarte serioase. De filme care amintesc Jack Nicholson, zbor pe deasupra unui cuib, era să zic de nutri, că nutriile erau atunci la modă, să făcea salam din ele, dar nu e vorba despre asta. Era totuși un cuib de cuci. Minunat. Brancea. Asta în județe de Brancea. Sărace cu lângă că e scutură cu treburile, nici nu au ce să facă acolo. Ce să facă? Agricultură, industrie, nu pot. Eu am zis, poate că ar trebui făcut ce s-a făcut în Silicon Valley. 20 de copii mindoși, brilianți, fete și băieți, foști poate olimpici, cu 20 de computere de ultimă oră, să înceapă să creeze ceva. Adică există alternativă, nu e obligatoriu să fugă repede de Stăucean, să fie angajați de Bill Gates sau de alții. Putea și pentru țară, dacă e gândit cuvântul patriotic și patriotism, că după 30 de ani încă ezităm în a folosi, a fost prea exploatată din ea. Deci lumea de azi e lumea pe care o facem noi. Dacă nu reușim generația noastră să facem o lume mai bună pentru cei care vin, înseamnă că asta e lumea noastră de azi. Nu fiu permită cu turnul dragilor, nu cu pantofii cu tapa desprinsă, așa că acum arăta Charlie Chaplin în filmele lui multe, dar extraordinare, ca vorbe. Problema este totuși că această lume e în expansiune. Nu mă refer acum la expansiunea teritorială pe care o propun marile imperii active. S-a vorbit despre fostul RSS, actualmente Federația Rusă, și s-a vorbit despre China. Acești competitori care s-au săturat de secolul american, în Pax Americana, și vor din nou să cogestioneze și vor să o facă într-o manieră brutală și depășită, după părerea mea, cum se întâmplă de obicei și care este războiul. Nu mă refer la asta. Mă refer la faptul că, de pildă, între timp, câțiva oponenți, dintre care mulți ochelariști, pe această intelectuale, stau acolo într-un garaj cum stătea pe Liveți, sau stau într-o mare clădire de birouri și, de fapt, multiplică lumea virtual de nu știu câte ori. Lumea asta, noi știm să o gestionăm. Acum o descoperim. Am aflat, ați aflat și dumneavoastră, că există nu doar ceea ce vedem în internetul, ci există și the darknet, adică partea întunecată, partea tenebroasă, acolo unde se fac mari afaceri, inclusiv cu droguri. Sigur că polițiile transnaționale și naționale penetrează aici acolo, dar e tot mai de nestăpânit această tendință. Deci e vorba și de asta. AI, pe care toată lumea e speriat, și eu. Va fi supra-omul AI, de fapt, o inteligență artificială, sau ce se va întâmpla cu oamenii care sunt implanturi în creier, cum s-a întâmplat de curând. Toate aceste lucruri sunt provocări. Redimensionăm umanii,
descriere de natură și de combinație și tehnologie, ce se va întâmpla cu noi? Vom deveni toți ca și Arnold Schwarzenegger într-o serie de filme interesante, un fel de om bionic, adică când se întâmplă ceva, deschide mâna pur și simplu și înșurubăm acolo sau înlocuim microchipul. E foarte, foarte greu de spus. Lumea de azi nu lumea de mâine deja și nici nu ne dăm seama. Și dacă lumea de mâine e o lume pozitivă sau e o lume letală, cu efecte teribile. Am văzut că de pildă pandemia a ras pur și simplu în anumite țări occidentale mai cu seamă, dar nu numai, și în China, de pildă, mulțimi de populație. În Italia a fost dezastru, vă amintiți. Ce se întâmplă cu aceste lucruri? Nu cumva au scăpat din mână. Există ipoteza războiului lansată în felul ăsta, există ipoteza neintenționalității, adică pur și simplu ar fi scăpat un virus din laborator. În orice caz, lucrurile astea care scapă sunt producătoare de mare anxietate globală. Nu mai vorbim de faptul că, până la urmă, trăim într-o lume globală, deși ne-am născut într-una foarte particulară, cu granițe foarte mari. Mi-am permis doar să vă pun în față câteva dintre angoasele și întrebările care poate ar merita să ne preocupe, cu siguranță nu și preocupă deja. Și vă cer scuze dacă am sărit peste limita posibilităților pe care le oferă această tribună. Vă mulțumesc pentru atenție. Cu profesorul revenit și el profesor al universității noastre, profesorul Neța. Ei se încheie această parte. Având în vedere înțelepciunea colegului meu, care mai cu experiență decât mine, o să spun eu câteva. Stimată asistență, stimați colegi, mă impresionează momentul, chiar dacă nu am o vârstă prea fragedă. Vreau doar atât să mulțumesc Universității că îmi oferă această posibilitate. În momentul în care am atins și eu o cotă de viață destul de înaintată, Nu e o povară pentru el, nu. Sunt respectate. Mă bucur că m-ai completat și să-ți mai spun acum, pentru că suntem aici în fața acestui auditoriu atât de elevat, că ne cunoaștem de peste 3 decenii sau 4, când eram colegi și la Facultatea de Drept. Vreau să te felicit din suflet și nu întâmplător și eu pentru înaltul câștig științific pe care îl ai, dorindu-ți în continuare o viață lungă și prosperă, pentru că poți, ai demonstrat-o și ai onorat intelectualitatea clujană. Mulțumesc. Vreau să spun însă în continuare, pentru că ai depășit cota 800, ai intrat în ultimul deceniu al 9-lea până la 100. Să spun eu acum din suflet ceva, așa cum îți doresc să spui și tu, peste 10 ani, care este diferența de vârstă între noi. Speranța este cea mai mare virtute a omului. Și cele 3 virtuți. Speranța, credința, nădejdea și iubirea. Dar părerea mea că cea mai importantă este speranța. Dacă n-ar exista speranță, mi-am simțit în fiecare zi. Ori, avem o speranță, se risipește, nu putem să realizăm ceea ce sperăm, nu? Apare o altă speranță care ia locul și de așa ne amăgim, trebuie derugată unii, da? Sub povara vârstei, vă vorba părăsim această lume. Asta este soarta tuturor. Dar, să afli tu cine sunt eu astăzi. Sunt un clujan, nonagenar.
mulțumesc conducerii universității noastre, unde am o vechime, aș vrea să vă spun cu exactitate, mă gândeam astăzi, fac parte din familia Universității Bogdan Vodă, după ce peste 3 decenii am fost colegi la aceeași universitate. Astăzi, având, de fapt, luând în calcul vechimea mea de 26 de ani, 4 luni și 24 de zile pe care le împlinesc astăzi. Foarte prieten, iar fiul său a terminat dreptul și a fost doctorantul meu, este candidat universitar la Universitatea Babeș-Bolyai, este unul dintre cei mai buni absolvenți ai facultății, om care face cinste Universității Babeș-Bolyai. Deci am venit cu mare plăcere. Aici n-am știut că o să oferiți șansa, da? Șansa este și un risc, să știți. Însă șansa e foarte importantă. Adică destinul este foarte important. Foarte important. Destinul ce este? Este o șansă realizată. Pentru că avem atâtea șanse în viață. Numai unele se realizează. Alea care se realizează ne duc. Deci destinul ne duce până la urmă pe fiecare acolo unde este locul. Deci am lucrat la această universitate. Am avut o anumită contribuție și în recunoașterea valorii sale, din vedere juridic, a existenței sale, fiind comisia aceea care valida înființarea noilor instituții de învățământ. Ce mi-am lumea aminte, simptomele, dragii mei, superior. Nu-i suficient să resume doar la pregătirea de noi licențiați, specialiști de anumite domenii. Trebuie să se desfășoare o activitate creativă, creatoare, nu? Deci trebuie să existe cercetare științifică. Fără cercetare științifică, într-o instituție de învățământ superior, care ajunge la nivelul școlilor profesionale. Să fie clar. Deci v-aș îndemna pe mai departe, pe cei care conduceți această instituție de învățământ superior, să vă multiplicați eforturile pentru a realiza o cercetare științifică, a organiza evenimente științifice care sunt absolut necesare pentru progresul societății, pentru progresul instituției. Da? Dragii mei, vă îmbrățișez pe toți spiritual. Dar altfel nu pot fi prea greu. Da? Vă pot spune atât că după 55 de ani de când lucrez, de când am această profesie de jurist, asta e profesia mea de jurist, mi-am dat seama de importanța dreptului, de nevoia dreptului pozitiv, dar dreptului pozitiv care să corespundă voințe, conștiințe colective și dorințe și voințe majorității populației. Nu avem nevoie de acte normative, de norme juridice care sunt care nu corespund aceste conștiințe colective, aceste voințe, nu majoritare. Este un izvor de mari nenorociri pentru un popor care trebuie să respecte legi arbitrare, legi care... Eu cred că plus că mi se pare că există și o abundență, este o inflație care ar trebui mult. Deci trebuie lucrat în domeniul juridic din avem de vedere pentru a cunoaște foarte bine realitățile, nevoile sociale. Dragii mei, din nevoile noastre se nasc toate acțiunile noastre și toate conduitele noastre. Numai că aceste conduite trebuie să fie totuși ghidate în așa fel încât să putem trăi armonios împreună. Parafrazându-l pe Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan, care spunea, începe Evanghelia lui, la început a fost cuvântul și cuvântul era Dumnezeu și Dumnezeu era cuvântul. Eu parafrazând-o spune, la început a fost nevoia și din nevoie s-a născut cuvântul. Din nevoile noastre ale oamenilor s-a născut civilizația umană și continuă să existe și va continua să existe, să existe pentru tot, ca o mai scoasă catedrală. Vă mulțumesc!
Eu am făcut doctoratul în anii 80 cu un profesor digital de la Topa, era născut și a lucrat, a servit Academia Comercială din Cluj în perioada interbelică, tânăr asistent atunci student din cercul Jimna, Victor Jimna. Și Văzul Tătaru se chema. Dacă era delict, se trimitea la tribunal să continue judecător. Dacă era crimă, se trimitea din nou camera de punere sub acuzare, care sesiza, procurorul, iertați-mă, care sesiza de data aceasta Curtea de Apel. Curtea de Apel, în această cameră de punere sub acuzare, avea următoarele posibilități. Fie constata lipsa unei acuzații și dispunea încetarea procesului, fie dispunea trimiterea cauzei, că nu e crimă, la tribunal pentru a continua sub aspectul unui delict, fie sesiza curtea cu jurați. Elementul definitoriu a unei asemenea, scuzați-mă că am uitat să care ar fi elementul care, mă rog, ar motiva. Și în codul UZA erau alcătuit din președintele curții, din 2 judecători de tribunal și 9 jurați. E procedură, avem și o lege separată, nu într-un amănunt. În codul Carol al II-lea, curtea cu jurați are în principiu aceleași atribuții de jurisdicție. E foarte interesantă procedura, atribuțiile, președintele Comisiei de Jurați Galaxiei. El are prerogative acuzatoriale. Știți foarte bine că sub vechea legiuire până prin legea 102 din 1900, după Revoluție, scuzați, 2004 sau 5, procurorul putea dispune măsura arestării preventive. Procurorul de caz 30 de zile, procurorul ierarhic încă 20 de zile. 28, 29, 30. Sigur, lui băiat de 10 ani a decedat. În ideea că, așa cum am spus, prerogativele astea ale vieții luate prin mișcare și îngrijirea sănătății prin mișcare să te apere împotriva factorilor nocivi care ți oferă societatea, mai ales în zilele noastre, în momentul de față, au ajuns la apogeu, cât factori sunt negativi, care influențează, pur și simplu a reușit, deci prin acest discurs care l-a ținut acolo, să facă o lecție de viață. El a fost în concepția lui, de fapt, despre acest segment de viață, de concepția elenă despre educația fizică. Ei, pe vremea Greciei antice, în perioada, vreau să spun, în perioada înainte de Hristos, când în secolul al V-lea, în secolul Pericle, a fost secolul de vârf a dezvoltării acestei concepții despre viața omului. Nu era concepție, era pregătirea intelectuală, pregătirea morală și pregătirea educației fizice. Și el a demonstrat, el așa a zis, pregătire integrală. Ce intră în această pregătire care să închei? El a înființat acest parc sportiv care l-a lăsat nouă cadou, atâta timp. El a înființat parcul sportiv actual Iuliu Hațeganu, în ideea că și avea și niște maxime pe care eu le-am notat de multe ori. Aș prefera ca nu 22.000 de spectatori să stea în tribună și 22 să se joace, ci invers, să stea aia 22 în tribună și, deci, concepție de a merge la în 69. În 1969 a fost semicentenarul clubului sportiv Universitatea, la care a participat ca și membru în Comisia de Organizare. Au fost o săptămână
la 50 de ani de aniversare a clubului, o săptămână fenomenală. Începând cu acțiuni și vizionare la operă și terminând cu concursul și jocuri internaționale, a fost fabulos. Am avut bani atunci la Asociația Studenților, în special și de la minister. În China trebuie să dai bani înainte. Cel puțin în pandemie, în pandemie poate regulile erau altele. Știți că în pandemie a fost un exemplu dat de francezi sau de englezi, mi se pare, că pe pista aeroportului din nu știu unde din China s-au prezentat americanii care au dat de 3 ori mai mulți bani cash decât produsele franceze. Și avionul s-a dus în state, nu s-a dus în Franța, deși era comandă plătită. În pandemie erau alte reguli, dar eu am crezut că o descurcăm. Am un coleg de birou, care e fiul meu, care a făcut școală germană, este evreu, știe business din naștere, a făcut limba germană, știe engleză, a încercat să găsească acest film timp de 3 luni și n-am reușit. Dar nu s-a gândit să asigure marfa. Sau să încheie o scrisoare de... La ora aia, când toată lumea, când trebuia să fii în 24 de ore cu măștile încoace... Dar în general, cred că se asigură. Dar nu era n-a fost nimic ilegal. Totul a fost plătit la DHL, la firme de curierat de mare aventură, da. Datele nu se legau între ele în așa fel încât să pot să demonstrez. Da. Deci asta vreau să spun că inclusiv din prisma acestei experiențe, inclusiv identificarea acestor pași și a punctelor de tranzit și a etapelor care le poate da această tehnică de blockchain, deja e un progres față de ce e acum. Deci asta securizează oarecum. Da, și el îți dă din toată, cum spuneam, din toate perspectivele, și de practică, și de legislație, și de drept internațional, privat, îți dă toate informațiile, astfel încât mai este un principiu, tot acest sistem de smart contract, if, then. Dacă, atunci. Dacă, marfa, if, then. Așa e. Dacă marfa ți-a plecat, de exemplu, din China și a ajuns în Turcia, if, dacă a ajuns în Turcia 10.000 de bucăți sau 10.000 de tone sau nedeteriorată, atunci, then, deblochezi o sumă de bani din wallet, că se face un wallet cu această sumă de bani, care, practic, și vânzătorul, că aici este că, practic, părțile sunt egale. Și vânzătorul are certitudinea că va primi bani, pentru că cumpărătorul pune acea sumă și ea se deblochează în funcție dacă if, then. Dacă toate acele etape cum au plătit... Dar vedeți că a plătit... Și au fost 7. Așa. Nu prea, perioada periodică nu prea știa lumea ce înseamnă, dar 2018. Că la noi nu prea trebuia. Acum știu ce se întâmplă. Deci cu insolvență. Prin insolvență nu au reușit să ducă până la bun sfârșit acele apartamente. Persoanele care și-au luat bucăți de proprietate, ca să zic, adică nu bucăți de perioadă. E și mai periodică. Da, e mai și mai, chiar cu finalitate, mă rog, m-am scris că insolvență, dacă urmată de faliment, e cam grav. Bun. Dacă îmi permiteți, aș vrea să adaug și eu. Cred că aceste smart contracts reprezintă adaptarea, practic, atât a dreptului civil, cât și, bineînțeles, o parte din efecte fizice pe dreptul penal, a dreptului la, efectiv, ca să parafrazez titlul conferinței, lumea în care efectiv trăim. Practic, așa cum spunea și colega mea, domnul judecător Roxana Dan, dreptul este viu. Astfel încât trebuie totdeauna să adaptăm legislația. Cred că aceste smart contracts nu doar că vor ajuta la automatizarea unor executări efective, însă aceste mecanisme de care vorbea și colegul meu de tip if, then, dacă, atunci, cred că ar putea să ajute foarte bine într-o claritate suplimentară a pașilor, încât să, cel puțin aceste smart contract, să poată să elimine orice, nu știu, excepție de neexecutare, de exemplu, din punct de vedere civil. Acum, sigur că vorbeam și despre legătura cu dreptul penal și efectele dreptului penal, având în vedere faptul că aceste smart contracts se pot încheia fără să fie nevoie să interacționezi cu un operator uman, spunea și colegul meu despre acel Black Sea Resort, sau cum se care era denumirea, în care avem posibilitatea să încheie aceste contracte la distanță, direct cu un calculator, selectai așa cum facem un programar la dentist direct pe care mi arată ce spații, ce timeshare-uri sunt disponibile, face acum diferența între fraudă informatică și falsul informatic.
Adică, practic, discutăm dacă orice fel de problemă pe care putem pune sau date inexacte, sigur, la limita falsului, este vorba despre un fals sau este vorba despre o fraudă. Dacă pur și simplu nu am interacționat decât pur și simplu cu un sistem informatic, fără operator uman, discutăm despre o zonă de pe 325 codul penal de fals informatic, dar în momentul în care discutăm deja despre interacțiune și cu un operator uman care trebuie să valideze, să dea o anumită aprobare, putem să mergem atunci în momentul respectiv spre fraudă informatică. Nu cred că acest zi trebuie să existe și cred că, de adevăr, asta este direcția spre care ne îndreptăm. Cred că sunt binevenită. Am și o întrebare, dacă se poate, în legătură cu ce ați spus. Cine verifică executarea sau neexecutarea contractului? Adică... Softul. Programul. Programul verifică exact pe etapele de da, adică pe etape. Și atunci această nota de plătit contractul, această excepție care se invocă, nu mai este practic incidentă, pentru că tu, dacă nu ți-a deplinit până într-un punct, acel Oracle se numește, acel mastermind al programului respectiv, îți oprește de desfășurarea contractului și o mai plătești. Nu? Adică cum se verifică în concret că nu s-au livrat 100, ci 50, spre exemplu? Cum se numără cele 50? Pentru că acel intermediar pe etape, IFD, acel Turcia, am luat Turcia, va număra. Cineva de la firma de transport care a făcut transportul, exact, și el mai implementa, corect, n-ai cum altfel. Cât și despre costurile administrative sau interne, aici le-am menționat, principalele costuri de acest gen, am încercat să le estimez. Aceste costuri, cum ar fi, de exemplu, costurile reprezentate de comisioanele percepute de bănci și de casele de schimb valutar la preschimbarea leilor pe euro și invers, sunt raportate de către bănci la rezultatele financiare, la rubrica pe cauzele sau pe factorii care provoacă acest profit, se poate spune, judecând după experiența țărilor care au adoptat euro, că nu sunt neglijabile aceste costuri și noi constatăm și ca cetățeni, când ne ducem în altă parte, vrem să plătim așa, dar o constată cu privirea lor și la scară mult mai mare, importatorii și exportatorii. Se demonstrează empiric că unul din factorii importanți care determină mărimea acestui gen de costuri este gradul de deschidere al economiei. În paranteză, gradul de deschidere al economiei se măsoară luând total comerț exterior, adică import plus export, pe PIB. În cazul României, ăsta este deja foarte ridicat. Ceea ce înseamnă că aceste costuri, la această stare de deschidere a economiei, nu sunt deloc neglijabile, cel puțin. Alt efect pozitiv este eliminarea riscului valutar. Riscul și mai profesioniști se protejează împotriva acestui risc, incluzând prime de risc în costul capitalului, în costul de producție sau în costul investiții. Tactica lui dar este genul de tactică care ne face mai agreabil, dar pentru partenerul de negociere. Nu costă nimic. Diplomații, de exemplu, nu spun niciodată nu. Ca și negociatorii buni din toată lumea, ei au învățat acest lucru de la asiatici. Întors din lungul său drum asiatic, Marco Polo, unul dintre cei mai buni negociatori, scria că a întâlnit adevărate școli în care erau formați solii și purtătorii de cuvânt ai căpetenilor mongole și tibetane. Retorică ce taie, rupe și lovește. Prezintă riscul de a ofensa partenerul și de a bloca situația. Nu irită și înverșunează. Este lipsit de delicatețe. Oamenii cu tact îl evită cu multă grijă. Exprimată simplu, clar și fără echivoc, negația nu rămâne încă una care înseamnă chiar nu. Oricând se poate continua pe varianta dorită. Secretul lui dar este acela că permite formularea opiniei proprii ca pe o continuare a ceea ce a spus partenerul și nu ca o
pe o contrazicere directă a opiniei acestuia. Deci, e o formă de abordare. Tehnica falsei oferte se poate caracteriza ca un truc de negociere cu puțin teatru. Negocierea prețului este mai întotdeauna un joc cu sumă nulă, în care unul nu poate câștiga fără ca celălalt să piardă. Pe cât posibil, adversarii se manipulează între ei, măcar până la limita loialității și moralității. Una dintre tacticile oarecum neloiale, întâlnită rar în manuale și des în practică, este acela în care cumpărătorul face vânzătorului o ofertă de preț atrăgătoare pentru a elimina concurența și a-l motiva în derularea tranzacției. Care depind de viteză, care depind de mediu, care depind de zone în care se practică. Nu cele familiare, cum este motul, de exemplu, și ești în bazin, ăla este lungimea, aia e apa, nu intervine nimic în plus. Dar în alte discipline sportive, unde intervin factori externi, acolo, într-adevăr, contează și, din nou, chiar am avut o discuție pentru o lucrare la o sesiune științifică în Turcia cu doamna de gimnastică Grosu, Emilia Grosu, care a preluat din partea asta de practică randomizată și a încercat să o transpună în gimnastică și și-a dat seama că, într-adevăr, cel puțin pentru cei care sunt deja vârstă adolescenți, adulți, adică partea de asociere în termen colectiv se manifestă altfel, este mult mai utilă. La copii de vârstă mică și școlară, mică și mijlocie, într-adevăr, nu este indicată. Acolo este mai bine să se facă multe repetări pe același palier scurt, tocmai pentru că memoria la ei lucrează puțin altfel decât la adulți, unde fac apel la experiența anterioare, la transfer, la alte chestiuni. Ok. Lucrarea o să fie în extenso pe pagina universității. Eu aștept să dezvolt subiectul ăsta și mi-ar face cu mare plăcere să facem un team research cu mai mulți colegi pe zona asta, că eu cred că este o zonă de interes pentru pedagogia sportivă modernă. Mulțumesc! Da, mulțumim și noi colegului pentru Grigoraș. Trebuie să spun că a pornit la această cercetare sau temă. Eram împreună la Vatra Dornei cu studenții unei alte universități, nu contează, în care deja de acolo începea cercetarea pentru teza de doctorat. Iar rezultatul, desigur, a cercetării și nu numai a multiplelor cercetări s-a concretizat într-o teză de doctorat super reușită și de actualitate și ceea ce ne-a propus aici ar trebui să ne dea, să ne pună un semn de întrebare și nouă colegilor lui și să vedem pe ce segment putem să ne, să zic, cumplăm cu ideile lui, în așa fel încât poate să scoatem o lucrare mai valoroasă și complexă, într-o multitudine de discipline sportive. E de apreciat munca pe care a făcut-o, sunt convins, știu la câți ce a lucrat și din partea mea personal nu pot decât să-l felicit. Nu prea am ce să întrebări să-i pun sau ce altceva să comentez, pentru că ar fi deprisos, dar sunt oarecum alături de el și nu numai eu, probabil și colegii mei care să, așa cum am spus, să încercăm să facem ceva împreună pentru a trece la pasul următor. Bun. Neapărat. Apropo de nivelul ăsta de care vorbim noi, care noi nu-l avem, tot datorită educației, familiei, se datorează. Mă uit, de exemplu, la țările mici din Europa, țările baltice, Lituania, Letonia,
Slovenia. Dom'le, spunea un ministru de acolo a sportului, dom'le, la noi, bine, vezi ce înseamnă, este un mare avantaj. Ne mirăm de ce Slovenia are atâția sportivi de înaltă performanță. Sunt monitorizați. Eu când am auzit că spune toată lumea obligatorie să facă mișcare, să facă educație fizică printr-un concept general, să pună bazele tuturor sporturilor, după care de la gimnaziu, nu știu din ce clasă, noi monitorizăm pe fiecare copil. Da. Păi mă, frate, la o națiune întreagă să monitorizezi toată populația. Apropo că țările mici, le este la îndemână să facă sub aspectul ăsta, că îți dai seama ce muncă este. Și sub acest aspect, într-adevăr, așa se explică. Să ai și oameni cu capacitate să ducă mai departe la nivelele, spre nivelele superioare, este singura explicație. Au și fac. Plus că la ei și simțul ăsta patriotic, care este bine cimentat în populațiile mici, spre deosebire de România, unde jumătate, nici nu știu că trăiesc în țara asta și de ce trăiesc, sub acest aspect. Știți ce vreau să-ți mai spun? Să vă mai spun. Dacă această filieră de urmărire și de dezvoltare a ideii, a concepției respective, este o tentă mai mult psihopedagogică. Are tenta asta. Dom'le, este un lucru care, eu nu știu, părerea mea asta este. Eu cel puțin vorbesc din partea unor antrenori, mulți, la multe discipline. Nu abordează sub acest aspect problemele instruirii pe care o fac. Da. Nu au. Da, da. Ori nu au capacitatea, nu știu ce au de făcut, au la îndemână frânele, nu le știu folosi, rezultatele sunt pe măsură și așa mai departe. Hai să vă spun ceva. S-a vorbit despre, Gigi, calitățile astea fizice, nu motrice, focale. Se vorbea că pregătirea unui fotbalist trebuie să fie fizică, tehnică, tactică, psiholog. Ori ajuns oamenii să vorbească, nu de la noi a plecat, tot de la ea. Nu există nicio acțiune fără psihic. Absolut. Nu există. Eu, și așa am plecat și la specializare, pregătirea psihotactică. De ce psiho? Păi demonstrez, de ce. Concret îi spun de ce psiho. Și de ce psihotehnică? Îi demonstrez. Nu. În limba engleză și în limba franceză regăsim exact formularea de înșelăciune. Și atunci putem să ne găsim în situația de a pune în balanță pentru a lupta cu criminalitatea organizată și cu corupția. Organele statului trebuie să aibă exact același comportament. Răspunsul este nu. Trebuie să adaptăm legislația în așa fel încât să folosim aceste metode investigative, să combatem eficient corupția și criminalitatea organizată, dar în același timp să oferim niște garanții procedurale și procesuale acuzaților la standarde care să fie conforme cu Convenția Europeană a Drepturilor Omului, cu legislația avansată europeană în materie de respectarea drepturilor omului. Asta este o variantă extrem de prescurtată a temei pe care am pregătit-o. Dacă credeți că aveți întrebări sau chestiuni suplimentare pe care putea să le mai ating, dacă îmi permiteți, înainte de a da cuvântul domnului prorector, aș vrea să, deși nu este specialitatea mea, eu nu sunt penalist, dar îmi pun întrebarea, oare anumite infracțiuni pot fi descoperite fără infiltrarea unor ofițeri sub acoperire?
sau până unde au voie să facă cercetările astfel încât să fie descoperite. Unele nu pot fi descoperite fără ajutorul acestor criteri sub acoperire. Adică ceea ce ați spus dumneavoastră, că cei sub acoperire sunt la un moment dat planează asupra lor posibilitatea ca să facă abuzuri polițienești. Nu știu, aici trebuie foarte bine lămurită problema. Asta ați arătat ceea ce ne spune Curtea de Justiție. Mi se pare că încă mai sunt lacune și aceasta ar fi bine să o dezvoltați, să o studiați și eventual chiar să faceți propuneri de lege ferent. Eu mi-am dat seama că totuși există această problemă, este majoră, mai ales în actualitate, când au proliferat drogurile și mai ales pentru că îmi pun întrebarea, consumatori avem, dealeri avem, cum facem să nu mai intre în țară? Și atunci cineva trebuie să facă această activitate polițienească de ofițer sub acoperire. Eu cam atât atunci. Nu sunt specialist, dar mi se pare de bun simț să se analizeze această problemă și dumneavoastră aveți posibilitatea să o aprofundați și chiar să faceți, cum am zis, propuneri de lege ferent. Cred că în peste 90% din dosarele de droguri sunt investigatori sub acoperire autorizați. Nici nu cred că s-ar putea, având în vedere metodele moderne, să spun între ghilimele, de acțiune a infractorilor. Problema este și ceea ce interzice și codul nostru și ce impune și Curtea Europeană. Este ca această investigație sub acoperire să nu determine săvârșirea de infracțiuni cu scopul de a dovedi o persoană vinovată de comiterea infracțiunii. Atât avem ca și interdicție din partea curții, adică un comportament esențialmente pasiv. Curtea, dimpotrivă, vine și spune, suntem de acord cu investigația sub acoperire, pentru că criminalitatea organizată are metode, medii, nici n-ai putea să pătrunzi fără un investigator sub acoperire de cele mai multe ori, plus că în practica organelor de anchetă viața investigatorilor nu este foarte ușoară, adică îi muți dintr-o parte în alta, trebuie să îi lași să pătrundă în mediul infracțional, să înceapă să cunoască. Problema este doar a comportamentului investigatorului în a nu determina persoana respectivă nici să comită infracțiunea și nici să continue infracțiunea. Pentru că, de fapt, această metodă investigativă are un rol proactiv. Trebuie să previi ca pe viitor să nu mi se mai comită astfel de fapte. Am avut situații în dosare în care a fost autorizat investigator sub acoperire un an jumate. Un an jumate au fost 32 de întâlniri între acuzat și investigator și au fost reținute 32 de acte materiale la o infracțiune continuată. În acest moment, eu zic că noi nu mai putem vorbi de un rol proactiv. De fapt, este un rol esențialmente activ al organului de urmărire penală, care trebuia după primul, al doilea, al treilea act să stopeze activitatea. Practic, un an jumate, întreținând întâlniri cu acuzații și provocându-i la vânzări de droguri, pentru că asta era infracțiune. Nu mai pot să spun că mi-a rămas într-o atitudine pur pasivă. Este o atitudine activă de determinare a acuzatului de a continua activitatea infracțională, exclusiv în vederea obținerii de probe și a dovedirii vinovăției. Chestiune pe care putea să o obțină din prima clipă, din a doua, maxim al treilea act, în niciun caz din an jumate. Asta e ceea ce, de exemplu, ce ar veni și ne-ar spune, nu este în regulă. 1% din cifra lor de afaceri, de 3 ori mai mult. Atunci le facem pe toate micro.
până sus. Da? Deci așa s-au stabilit pe vremuri criteriile. N-are nicio legătură. Dacă 1 milion e... Cum să ajungi într-un an de la 100.000 la 1 milion? Și-au depus 99% din... Nu, deci au zis așa, dacă firmele astea nu plăteau impozit pe profit, înțelegeți? Și cât au plătit firmele astea? Noi eram la 100.000. Firmele între 100.000 și 1 milion, câte firme? Nu știu, 10.000 de firme. Cât au plătit ăștia impozit pe profit? 20 de milioane de euro cu totul. Cât e cifra lor de afaceri? 1 miliard de euro. Cât e 1% din, sau nu știu, 2% din... Dacă era mai mult de 20 de milioane, zicea, le băgăm pe toate micro. Înțelegeți? Cam așa s-au făcut planurile prin ordonanțe de urgență, ceea ce e absolut anormal. Nu așa se face o reglementare din asta, ca să aducem venitul la bugetul de stat. Acum, ca să nu treci de cifra asta de 500.000, a apărut o teorie care, iarăși, o sintagmă care nu-i definită în lege niciunde, întreprinderi legate. Deci a inventat-o iarăși legiuitorul nostru în decembrie și a spus că cifra de 500.000 se calculează plecând de la această micro-întreprindere pe care o declar și întreprinderile legate de aceasta. Definiția a rezistat o lună, mi se pare, sau 2 luni, până când a fost modificată printr-o ordonanță de urgență în ianuarie 2024. Și s-a încercat să se definească, de fapt, un fel de control indirect, domn profesor, da? Cine deține, adică cu ce altă firmă mă judeci împreună ca să nu depășesc 500.000. Cu firmele cu care sunt afiliate, înseamnă că am mai mult de 25% singur sau împreună cu alții dețin, controlez sau pot să numesc administrator. Oricum ele sunt insuficiente. Dar se încearcă, deci se merge pe încercări. Nu se studiază, nu înainte se măsoară, după aia se taie. S-a tăiat și după aceea se măsoară. Nu avem o definiție. E foarte greu să definești ce înseamnă întreprinderi legate, pentru că oamenii se rafinează. Nu mai fac, când sparg o afacere de 1 milion de euro în 3, nu mai fac neapărat cu soțul, cu soacra, cu nevasta. O fac mai cu rude mai îndepărtate sau cu alții întâlpuși. Asta, deci cum ar putea să intre și sau să rezolve sau să încurce și mai tare această declarație nouă a beneficiarilor reali? Pentru că dacă pui pe vecinul, soacra, cățelul, pisica, nu ar trebui, sigur, în măsura în care nu faci fals în declarație, să declari beneficiar real pe persoana care de fapt recoltează durată și poate la asta se va ajunge ca ideea de firme legate? S-ar putea să se ajungă acolo, dar deocamdată n-am ajuns acolo, însă... Cum e încercăm... Până la urmă, care e varianta ultimă? Deci nu e non-stop și 4. Varianta ultimă este așa. Întreprinderile legate sunt următoarele. O persoană juridică română este legată cu o altă persoană dacă există oricare dintre următoarele raporturi. Persoana juridică română deține la altă persoană juridică română direct și sau indirect peste 25% din valoarea sau numărul titlurilor de participare sau drepturilor de vot, sau are dreptul de a numi, revoca administratorul majoritatea membrilor CA de conducere de supraveghere. Sau invers. Da? Și mai avem, dacă o persoană, un terț, deține în mod direct și sau indirect peste 25% din valoarea numărul titlurilor de participare, drepturilor de vot, sau are dreptul de a numi sau de a revoca administratorul majoritatea membrilor CA de conducere, supraveghere, atât la prima cât și la a doua. Da? Și așa ne-am mai dat seama că nu e în regulă, ce persoana juridică română are unul sau mai mulți acționari asociați care dețin, direct sau indirect, peste 25% din valoarea numărul titlurilor de participare ale acestei persoane juridice, virgulă, acționari sau asociați aceștia, care desfășoară și activitate economică prin intermediul unei persoane fizice autorizate, întreprinderi individuale, întreprinderi familiale, altei forme de organizare a unei activități economice, fără personalitate juridică autorizată potrivit legilor viitoare. Deci avem niște definiții noi despre ce n-a primit niciun fel de jurisprudență. Și asta a fost abrogată, da? Nu, asta a rămas. Asta e a nouă, care a rămas în care... N-am făcut să luăm definiția grupului de societăți și să o transpunem aici, ca să nu avem atâtea... Mie mi se pare că e mai mult o chestiune de fapt, vă spun sincer, care poate fi identificată. Da? Pentru că, sigur, există prezumția că nu dai firma din mână. Dar noi știm, domn profesor, dinainte de 89, ce însemna gestionarul de fapt. Da?
erau gestionat după legea 22 din 69, care știți că nu a fost aprobată. Este și asta. Așa și de regulă el, soțul, făcuse ceva răcoare, așa, și nu mai avea voie când a ieșit să fie gestionat. Și atunci cine era gestionat? Soția, da? Cu cel mai notabil proiect, partea de platformă digitală integrată a tuturor serviciilor oferite de primărie. Deja, caz concret, la Primăria Cluj-Napoca s-a emis primul certificat de naștere semnat electronic. Începând din vară, la cununiile civile din Parcul Central se vor emite pe loc certificate de căsătorie semnate electronic. Apoi, partea de cetățeni, în special acțiuni de informare, dar și de implicare, de la nivel de elaborarea cadrului legislativ local, consultare publică și în special în partea de intensificare a adoptării soluțiilor de tip Smart City, dacă oferi cetățenilor soluțiile acestea fără să le popularizezi, fără să îi implici, de obicei te întâlnești cu reticență. Trecând la partea de economie, în special stimularea afacerilor locale prin platforme dedicate, au apărut platforme care să susțină producătorii locali. Alba Iulia, în strategia de Smart City, a avut o platformă dedicată fermierilor din zonă, unde puteau să își publice anunțuri cu produsele și apoi se întâlneau cu cetățenii în oraș pentru a le livra. Din păcate nu mai e folosită platforma respectivă, a fost în momentul prezentării proiectului și a strategiei, dar apoi nu s-a mai menținut, dar apar informale grupuri pe internet pentru distribuirea de produse. Trecând la partea de mediu înconjurător și sustenabilitate, principalele proiecte sunt pe partea de energie, în special panouri solare, pompe de căldură. Aici trebuie să facă față următoarea componentă, și anume infrastructura, soluțiile sustenabile de producție a energiei pot să nu funcționeze și atunci avem nevoie de investiții pe partea de stocare. Ultima componentă legată de calitatea vieții cetățenilor și sănătate. Aici s-au făcut investiții multiple, cazuri concrete aducă cât mai mult cu lumina zilei. Cum am zis, pe partea de mediu înconjurător și soluții sustenabile, peste 73% din orașele din studiu au proiecte legate de energie, în special optimizarea eficienței energetice a clădirilor și panouri solare, apoi proiecte legate de calitatea aerului se întrepătrund cu cele din componenta de mobilitate și spațiile acestea urbane, grădini urbane, sere, până și ferme care pot fi construite plutitoare pe apă, au apărut în Rotterdam în primă fază și au început să se multiplice ca soluții de către alte orașe.